Mama, nu vine tata. Nu vrea să vină? Nu mă vine. Unde tata? Unde? În fagelie. Nu poate bebe să spun, nu? Bebe. Bună! Bună! Ce faci? Bine! Ia zi lui mami salut! Salut! Ce faci? Și bună seara! Bună seara! Și la mulți ani tuturor! Bună seara, ce faci? Salut! Salut! Ce faci? Bine! Adică? Tu ce faci? Mami, ce faci numai? Dar nu cont ce să-mi cu răcinul meu. Că e mai zi acolo. Pădată. Am tămâșie. Vezi? Uite mișie. Am cu bebe mai zi. Nu mă găt. Mama. O cutie. Mama, unde tati? Nu știu. Aveți? Mhm. Unde tata? La servici. Ce mama? E facerie? Da. Ce mama? Dacă știi unde e, de ce mă întrebi? Mama? Ce faci? Bine. Uite a mea, mama. Mă uit la tine, mama, sigur că mă uit. Am mâncat baba micie. Am mâncat. Am mâncat mai zie. Ce-am mâncat? Și acolo? Și acolo? Și acolo? Și acolo? Și doamna. Acolo că papa. Ce pupebe? Ce pupebe? Țipă bebe, da. Plânge bebe. Ce bebe? Ce face bebe? Plânge. Ce? Bebe e tu. Ce asta? Ce e? Ce asta? Nu știu. Bebeluș. Bebeluș, da. Ce mama? Tu ești bebeluș, mă? Cum te cheamă pe tine? Marina. Mălina? Da. Și Bianca cine e? Și Bianca. Tot tu ești Bianca? Da. Da. Ce face bebe? Cine e mai frumoasă, Mălina sau Bianca? Marina. Mălina e mai frumoasă. Și Bianca e masă. Și Bianca e frumoasă? Bobo. Bobou, da. Unde-i tata? În fagelie. Yeah! E fici. A fice vine. Unde-i tata? Cum îl cheamă pe tata? Tata Cudu. Tăticuțul îl cheamă? Pe mami cum o cheamă? Mami, mama! Mama. E mama! Și cum o cheamă pe mama? Mami Cudu. Mămicuțu? Uite mine, mama. Mă uit, mama, la tine. Pe cine cheamă Dana? Dana. Cine-i Dana? Acolo Dana. Tu ești Dana? Da. Nu, tu ești Mălina. Marina. Da. Și Dana, cine-i Dana? Acolo e că neagă. Hai mă, zi, cine-i Dana? Acolo. Acolo, eu sunt Dana? Da. Da. Și Sorin cine e? Și noi. Cine-i Sorin? Acolo. Facerie. Acolo în fagelie e Sorin? Da. Îmi place? Da. Te place Lucie? Mhm. Și-a place Lucie? Da. Și toba, da.